În primul rând, pentru panzerotti vom avea nevoie de o bucățică de ardei roșu tăiat în feliuțe, în jur de 200 de ml de sos de roșii, 300 de grame de mozzarella în fâșii, câteva feliuțe de șuncă Praga, un pic de sare și puțin piper după gust. Avem în total 6 bile, din care vom face panzerotti. Vom lua biluțele și le vom adăuga într-o tavă. Și acum vom lăsa compoziția de panzerotti acoperită și o vom lăsa să se dospească în continuare. Vom lua o bilă din aluat și o vom întinde. O întindem până devine rotundă. Pătrat. O întindem cam așa, până când ajungem forma asta. Da. Și acum punem pe ea Ingredientele. o lingură de sos de roșii. Mozzarella. Putem să punem un pic de piper și sare. Puțină sare, puțin piper. Și o vom închide. Cum ar Radu? Să văd dacă am învățat. Cum face și Radu. Sper ca lui Radu să iasă rotundă, mie și pătrată. Cam câți ani de experiență îi spune că ai în partea asta de panificație? Zic cam peste 10 ani. Multe cursuri. Vom adăuga și puțin ardei. Apăsați cu degetele, în așa fel, încât să închideți marginile, până când ajungeți la compoziție. Și acum le vom lua și le vom pune într-o tavă, apoi le vom introduce fie în cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 10-15 minute prima oară și după vedem ce se întâmplă. Fie fripte în ulei de floarea soarelui. Exact cum procedați la gogoși. Iar acum pentru prăjirea panzerottiurilor, o să măsurăm cu un termometru de bucătărie ca uleiul să aibă o temperatură apropiată de 200 de grade. Nu se lasă de desubt total din prima, că se lipește. Trebuie să scădem un pic din temperatură și să vedeți ce culoare va prinde. Uite, aceasta trebuie să ieșim mult mai mult, mult mai ok decât cu gazul. Nu trebuie să lăsăm foarte mult, pentru că la un moment dat umplutura va ieși afară în ulei. Acum Mihai ne va arăta o tehnică interesantă în care vom desface un langoș. Deci panzerotto în Italia se desface pe mijloc. Și acum momentul mult așteptat, poftă bună. Stă bună, Radu. Deci crocant și moale în același. O rețetă absolut genială, autentic italiană. Vă recomandăm cu mare drag. Cum a fost, Radu? N-am cuvinte, extraordinar, foarte, foarte gustos. Este o rețetă pe care Mihai deja a dus-o la perfecțiune din punctul meu de vedere, este absolut genială. De-abia aștept să încercăm și langoșii care au stat la cuptor, pentru că aceștia au fost cei prăjiți. Până atunci, vă mulțumesc frumos că ne-ați urmărit, îi mulțumesc lui Mihai pentru că a venit la acest episod. Noi ne vom revedea săptămâna viitoare cu un corset de ceas fără gluten. Pe data viitoare! La revedere!